Aveți dedicații personale? Da. E ție oricineva are? Da. Așa. Eu vă dau cuvântul la toți. Ce-i pregătit? Poezia să zici. Așa, poftim, cine crede? Prezintă-te, te rog, mă numesc, ce ai pregătit? Sabina a pregătit o poezie. Un suflet luminat, neminesc eu văd, lumina ochilor. Eu nu pot să nu imaginez creația lui, nu răutere. În ochii lui strălucea scânteia poeziei. El înainte mergea pe drumul veșnicie. Creația lui și azi stârnește mare lacrime. El nu te împinge să cazi. El își povestea ale sale tare. Viața lui amară nici când n-a fost de învidiat. El trăia într-o camară, dar avea un suflet luminat. Este o creație foarte, da? Bravo!